moară Undertaker-ul ăsta. Vai, ce start am. Sus pula. Ah, wow. Wow, acest loop. Acest loop și deadly shot. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Get wrecked. Are un flash belcher. Dacă dă flame strike, iau death rattle-ul. Bufniță, ok. I'm freezing. Leroy Jenkins, slash belcher, ok. Am câștigat. Ha! Am câștigat! Ești nebun? Îmi pare că am egal toți hunter, nu înțeleg. Cum ne-am bate bat hunterii? Ha! Era kill command și pierdea. Ah, încă pierd. Ah! Ah! Nu mai pierd. Ok, iar o joc la 50-50. Păi... Get wrecked. Da, dacă n-am loc de minion, minionul care le cu mind control sau cu Sylvanas îl distruge. Get wrecked. Command sau Sylvanas? Sylvanas, kill command. Sylvanas kill command. Sylvanas kill command. Sylvanas kill command. Sylvanas kill command. Sylvanas. Oh my god, I just won.